Salutare dragilor! În clipul de astăzi vreau să vorbesc despre 5 motociclete pe care mi le-aș cumpăra noi acum și sunt disponibile în România dacă aș avea bani și nu aș fi sărac. Bun, hai să-i dăm drumul. Prima motocicletă de pe lista de astăzi este, bineînțeles, Royal Enfield Himalayan. Cei care îmi știu canalul și se uită la mine știu că sunt un mare fan al acestei motociclete. Am avut ocazia să merg cu ea de mai multe ori și de fiecare dată am fost foarte plăcut surprins de ea și mi-a plăcut enorm de mult. Este o motocicletă pe care eu mi-aș cumpăra-o pentru mine personal dacă aș avea banii aia acum. Nu este foarte scumpă, este 5.000 și ceva de euro și oferă enorm de multe chestii pentru banii ăștia. Însă, trăim în România, știți și voi cum e. În fine, nu o să mai intru acum în foarte multe detalii despre Royal Enfield Himalayan pentru că mereu am lăudat-o. Am făcut și un clip special pentru motocicleta asta și despre motocicleta asta. Puteți să vedeți acolo tot ce mi-a plăcut la ea. În continuare, consider că este o motocicletă foarte bună pentru România, pentru drumurile din România și pentru începători. Eu nu mai sunt începător, dar îmi place enorm de mult caracterul acestei motociclete și dacă aș avea bani acum, sigur mi-aș cumpăra una de genul ăsta. Trecem mai departe și puteți ghici care este următoarea motocicletă? Nu cred. Este vorba de Honda CB500X. Îmi place și motocicleta asta, am testat-o mai puțin, doar câteva ore într-o singură zi. Nu am făcut atunci clip pentru că s-a întâmplat să nu am nimic la mine de filmat, însă mi-a plăcut enorm de mult motocicleta și țin să vă spun că este o motocicletă foarte reușită a celor de la Honda. Singurul lucru care nu-mi place la motocicleta asta și pot să zic că îi lipsește este caracterul. Da? Este un all-rounder destul de reușit. Merge foarte bine pe stradă, merge destul de decent și în off-road, însă îi lipsește ceva. Nu are sentimentul ăla, nu știu cum să zic, nu-ți creează un sentiment aparte. Pur și simplu merge, știi? Adică nu are ceva, nu știu, nu are caracter. Poziția era bună, destul de ușurică, nu e cea mai ușurică, dar destul de ușurică. Se simte excelent pe drum, se simte excelent în afara lui. Am văzut foarte multe clipuri pe YouTube cu oameni care abuzau motocicleta asta destul de tare în off-road și ducea în continuare, n-avea nicio problemă. Deci este o motocicletă bună, doar că îi lipsește caracterul. Dacă îți place ceva așa mai robotizat, go for it, go crazy. Tocmai de asta este și pe lista de astăzi, pentru că este o motocicletă bună, da? Mie mi-a plăcut, dacă nu era bună, nu o puneam pe lista de astăzi. Ok, următoarea de pe listă. Ia, ghiciți? Dacă n-ați ghicit, e bine, este vorba de Aprilia Touareg 660. Am testat motocicleta asta timp de o săptămână și mi-a plăcut. Mi-a plăcut enorm de mult atât pe drum cât și în afara lui. Din nou, nu o să reiau acum toate lucrurile care mi-au plăcut la motocicleta asta, pot să zic decât că este una dintre cele mai bune motociclete de adventure pe care eu am pus mâna ever. Mie mi-a plăcut și personal la fel. Dacă aș avea bani acum, pe lângă Royal Enfield Himalayan, mi-aș lua și o Aprilia Touareg 660. Dacă aș avea foarte mulți bani, bineînțeles, pentru că dacă le adun pe astea două împreună, fac o mașină destul de bună, să știi. Fac o mașină chiar decentă. Da, în fine. Bun, și momentan am zis 3 motociclete, puteți să o ghiciți pe a 4-a? Ia să vă las. Vă las așa câteva secunde. Nu știu, 1, 2, 3. Ok, hai să vedem dacă ați ghicit. Este vorba de Royal Enfield Interceptor. Ia Royal Enfield pentru că fac motociclete decente, da? Au două motociclete pe care eu le admir cu toată inima mea le admir, este vorba de Himalayan și de Interceptor. Interceptorul a fost recent testat și de Yaminub, care Yaminub acum câțiva ani făcea foarte tare mișto de Royal Enfield, iar acum a ajuns să le testeze și să fie fan. Da? După cum bine știți, a luat motocicleta, a mers cu ea și pe circuit, deci este o motocicletă foarte distractivă, frate. Și se conduce extrem de ușor. Mie mi-a plăcut enorm de mult. Din nou, o să las un link în descriere către review-ul acelei motociclete. Da, am fost, cred că, singurul din România care a testat până acum Royal Enfield. Și țin să vă zic că mie mi-au plăcut motocicletele lor. O să vă las acolo linkuri în descriere să vedeți și Himalayanul și Interceptorul. Însă Interceptorul mi se pare foarte reușit, să conduce super ușor și are suficientă putere cât să te distrezi. Vine și cu chestii mai moderne, gen cum este slipper clutch-ul, care chiar contează și se simte foarte bine. Iar legat de motocicleta asta, pot să vă mai zic un lucru foarte interesant și anume că am vorbit cu cei de la Ural.ro și mi-au spus că au împrumutat un exemplar la o școală moto din Austria. După aproape un an de zile s-a întors fără nicio zgârietură pentru că nu a căzut niciun elev cu ea. Atât de ușor se poate merge cu motocicleta asta și tocmai de aceea o recomand tuturor. Este o motocicletă cu care chiar te poți distra. Yaminub a mers inclusiv pe circuit cu ea și s-a distrat destul de tare. Așa că, băi frate, e o motocicletă bună pe care nu aveam cum să nu o includ pe lista de astăzi. Și bineînțeles, ajungem la ultimul loc, locul numărul 5. Vă las să ghiciți un pic ce motocicletă aș alege eu pentru locul numărul 5. Nici eu nu știu ce aș alege pentru numărul 5. Ok,
Cri. Ok, și pregătiți pentru locul numărul 5, drum roll, dum. Da, în fine, drum roll. Yay! Mi-a ieșit și asta. Extraordinar, așa o las. Locul numărul 5 este BMW G310 GS. Nici mie nu vine să cred că am ales BMW G310 GS pentru poziția a 5-a, însă de ce am ales-o? Haideți să vă spun. Pentru faptul că poate fi cumpărată în rate cu dobândă mică prin programul Easy Ride a celor de la BMW. Nu sunt fan BMW, nu am ceva cu ei, deși pot să zic că nu am avut cea mai plăcută experiență cu BMW până acum la reprezentanța lor și în general. Dar ideea este în felul următor. Este o motocicletă ieftină care poate fi cumpărată prin rate cu o dobândă foarte mică prin programul Easy Ride. Nu fac reclamă la programul ăsta, însă eu personal am vrut să o cumpăr și de asta știu chestia asta. Anul ăsta am vrut să-mi cumpăr o motocicletă nouă. Din păcate nu-mi permiteam să scot 6.000 de euro pe o motocicletă și am vrut să mă duc la BMW să iau BMW G310 GS pentru că cumva motocicleta asta, să zic așa, cât de cât îmi satisfăcea, să zicem, toate nevoile, deși sună foarte dubios, dar îmi satisfăcea majoritatea nevoilor mele și am vrut să o cumpăr pe aceasta. Însă ce m-a dat înapoi este faptul că nu poți să faci mentenanța decât în serviciuri BMW. Singurul service BMW era la București, da? Ceea ce era super nașpa. Asta e informația care am primit-o eu atunci, da? Poate între timp lucrurile s-au mai schimbat, însă asta am primit eu atunci. În momentul de față mă chinui în continuare să-mi strâng bani și motocicleta mea următoare va fi fie un Himalayan, fie ceva SH. Da, încă mă decid. Vedem ce va fi. Bun, deci, dragilor, cam astea ar fi 5 motociclete noi pe care eu mi le-aș cumpăra acum, dacă nu aș fi sărac și n-aș trăi în România. Da, în fine, asta, serios, acum chiar asta mi-aș cumpăra dacă aș avea banii ăștia. Cea mai scumpă este Aprilia Touareg, la 12.000 de euro, aproximativ, plus minus, însă este și cea mai bună, cea mai potentă dintre ele. Apoi, dacă vrei ceva pentru stradă, recomand Interceptorul, e ce trebuie, frate, te distrezi super fain cu el. Dacă vrei ceva pentru începători care să aibă caracter, să fie ceva unic și cu siguranță toată lumea o să uite după tine pe stradă, este Himalayanul. Iar apoi dacă vrei ceva util și nu pui accent pe caracter, mergi cu Honda CB500X sau, bineînțeles, dacă vrei ceva și mai de buget, mergi cu BMW G310 GS. Asta este topul de astăzi. Sper că v-a plăcut acest clip. Este ceva așa micuț, scurtuț, drăguț. Am vrut să profit de faptul că m-am întors un pic prin birou, prin studio. Și am zis, hai să mai fac repede un clip dacă tot am venit pe aici să filmez. Am filmat clipul trecut, practic, cel cu sondele Lambda la BMW E46 și dacă tot am mers atunci, l-am filmat și pe ăsta. Da, am aceeași îmbrăcăminte, același outfit, nu e ca și cum nu m-aș fi schimbat de o săptămână. Cred că ar trebui să mă opresc aici, să nu mai zic alte prostii și să termin clipul așa. Da. Nu scot nici pe asta la editare, uite așa, dar naibii și de ambițios. Gata, asta ar fi tot. Dați și voi un like, dați și voi share, dați subscribe dacă v-a plăcut și să ne auzim cu bine data viitoare. Pa!